Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Și binecuvântat să fie și dumneavoastră cei prezenți aici. Amin. Psalmul 50, versetul 15. Cheamă-mă în ziua necazului, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Amin. Și din Roman, capitolul 8, câteva versete de la versetul 28. Pe de altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul său. De la versetul 33. Cine va ridica pâr împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește neprihăniți. Cine va osândi? Hristos a murit, ba mai mult, El a și înviat. Stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul sau strâmtorarea sau prigonirea sau foametea sau lipsa îndeprăcăminte sau vrimejdea sau sabia? După cum este scris, din pricina ta suntem dați morți toată ziua, suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Că sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucruri de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură, nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu, care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Vă rugăm să reocupați locurile. Mulțumim Domnului că suntem împreună la invitația care mi-a făcut-o frații, în mod special fratele Marius, vizat favorabil de fratele Duțu, care și-a asumat riscul de a mă invita. Mă bucur că sunt aici și aduc salutul Bisericii din Bosanci, Iuda, versetul 20 și versetul 21 pentru dumneavoastră. La timpul de rugăciune s-a citit Psalmul 50, am citat eu iarăși versetul 15, unde omul lui Dumnezeu, călăuzit de Domnul, și de fapt Domnul spune, cheamă-mă în ziua necazului. Mie nu-mi place să predic despre necazul. Și n-am venit să aduc necazurile noastre din Bucovina aici în Banat. Și aș vrea să trec repede peste necazuri și să mă opresc la făgăduința lui Dumnezeu. Iar eu te voi izbăvi. Și îmi place să vorbesc de izbăvirile Domnului. Iar tu mă vei proslăvi. Doamne ajută-ne în asta. Necazurile astea am considerat eu că sunt niște bătălii speciale prin care trecem noi în lupta asta duhovnicească. Pentru că în Sfânta Scriptură credinciosul e comparat cu un ostaș. 2 Timotei 2 cu 3 și 4, Pavel spunea, suferă împreună cu mine ca un bun ostaș al lui Hristos. Nici un ostaș nu se încurcă cu treburile vieții dacă vrea să placă celui ce l-a înscris la oaste. Noi suntem într-o luptă, frate, într-o luptă spirituală. Și lupta asta ține cât viața noastră. Pavel avea o viziune despre plecarea lui. Și în 2 Timotei 4 cu 7 are curajul să spună, m-am luptat lupta cea bună. Era pe finalul vieții. Mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum așteaptă cununa neprihănire pe care mi-o va da Domnul în ziua aceea. Și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Lupta asta spirituală ține cât viața. Repet. Dar câteodată vine diavolul la noi cu un atac așa de concentrat, câte o capcană, câte o ambuscadă, doar să ne biruiască. Și necazurile prin care trecem noi, sunt astfel de împrejurări ale vieții. Miercuri săptămâna asta am predicat la o seară de privechi. O fetiță de 3 ani. A venit tata din deplasare unde a fost cu mașina, a intrat în curte și fetița de bucurie că vine tata, așa ca fiica lui Iefta, i-a alergat înainte. Tata n-a observat-o, a călcat-o, a omorât-o, nu comentăm mai departe. Dar eu trebuie să predic acolo. Și ce li spui?
Când tata are 27 de ani, mama are 23 de ani, adunarea arhiplină, familie, bunici, toți acolo, și spune, fratele dragul, să predice. Ce le spui? M-a rugat Domnul și mi-a dat cuvântul ăsta, zice. Pe de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Eu cu trupul sunt la voi, cu gândul sunt departe. Că unul din prietenii mei și tovarășii mei de slujbă, fratele Pânzaru Samuel, un om de o valoare deosebită în biserică, la care mă uitam, îl apreciam și mi-aș fi dorit de multe ori să fiu ca el, la 51 de ani, a lăsat 11 copii și aseară Domnul l-a chemat acasă. Și la noi acum programe, seri de priveche, mormântare, și în noaptea asta fug și eu acasă. Și probabil va trebui să spun ceva la sora Lili. Va trebui să spun ceva la ăia 11 copii, unul căsătorit, 10 acasă. Oare s-ar potrivi versetul ăsta? Că pe de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Și când Domnul mi-a dat versetul ăsta, m-am prezentat cu el la familie și le-am spus, oameni buni, n-am scris eu, Duhul Sfânt a scris aici. A, că toate evenimentele astea se pare că au cel puțin două părți. Că spunea Pavel pe de altă parte. Eu am luat de exemplu, am o soră de corp care e tare îndemânată că l-a cusut goblenul, sau cum se spune, știți ce-s alea, licoasă cu apă. Și astea, pânzele astea au două părți. Când te uiți pe partea din spate, numai noduri, numai cioturi și ați încălcite. Nimic, nimic nu înțelegi. Când o întorci pe partea elaltă, e o imagine frumoasă, tare. Se pare că așa e cu viața noastră, cu evenimentele din viața noastră. Sunt lucruri pe care, pe de o parte, nu le înțelegem. E o parte a lucrurilor văzute, da? A lucrurilor care le palpăm, vizibile. Iov 10:4 vorbește de ochii de carne, dar Pavel în Efeseni 1:18 vorbește de ochii inimii. E o parte care nu înțelegem, mă gândeam la noi. Cei din lumea veche se uitau la noi, care în toată ziua căra câte un lemn de gofer din pădure, îl cioplea și făcea o corabie. Asta vedeau toți. Dar noi mai vedea ceva, ce nu vedeau ceilalți. Prin ochii de credință, el vedea cum se dezlănțuiesc zăgazurile cerului, cum țâșnesc izvoară din pământ, cum se ridică apa, cum va fi un potop. Și chivotul ăsta de care vorbea Pavel în Evrei 11, îl salvează pe el și casa lui. Asta numai noi vedea, o altă parte pe care unii nu o vedeau. Că sunt lucruri care le vedem și lucruri care nu le vedem cu ochii ăștia, e partea cealaltă. Dar Pavel spune, pe de altă parte, toate lucrurile lucrează împreună spre binele ce iubesc pe Dumnezeu. Spune-mi amin? Amin. Sunt lucruri care le știm. Iov știa că da faliment, o pierdut cămile și măgari și oi. Iov știa că din casa lui o ieși 10 sicrie. Iov știa că are bube pe el. Iov știa că a venit nevasta cu un sfat nepotrivit. Ce nu știa Iov? Că în sfatul străjerilor se punea problema credincioșiei lui. Era o discuție între însăși Dumnezeu și Satana. Iov asta nu știa. Știa pe de o parte câteva lucruri, pe de altă parte nu știa câteva lucruri. Și Pavel spune, pe de altă parte toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Hai să credem asta. Și când vedem, și când nu vedem, și când înțelegem, și când nu înțelegem, am un prieten. De fapt m-am împrietenit cu el, nu când era un patron cu cifră de afaceri de milioane de euro. Nu. Eu m-am împrietenit cu el când dintr-o dată o da faliment și el spune, frate Dragoș, familia mea postea și se ruga zile întregi, că i-am spus, măi, postiți și rugați-vă pentru mine. Dintr-o dată am dat faliment cu totul și au ajuns să n-aibă bani de pâine. Atunci m-am împrietenit și eu cu el.
Și spune, mulțumesc lui Dumnezeu că m-a lăsat cu mintea încă trează și limpede. Și nu m-am stricat de cap. Și a trecut o vreme. Și îmi spune, frate dragul, dacă Dumnezeu nu făcea asta, eu îmi pierdeam mântuirea pentru totdeauna. Eu duceam o pocăință pe linii de muchi de cuțit. Foarte periculos trăiam ca pocăit. Dar Dumnezeu m-a falimentat. Aveam ani de zile de când nu luam cina, eu mă știam. Acum merg eu cină, m-am iertat cu toți, cu familia, acum sunt mântuit. Și se pare că Domnul face să prospere din nou. Dar el nu vedea partea asta. El vedea falimentul numai și nopți nedormite și ziare care scriau de el. Și el îmi spune, ce bine că a lucrat Dumnezeu așa. Avem necazuri. Știu, avem și noi, avem și voi aici. Dumnezeu îngăduie necazurile astea. Ca noi să strigăm spre El, El să vină să ne izbăvească și apoi gura noastră să laude pe Domnul. Cum voi răsplăti eu Domnului toate binefacerile Lui față de mine? Psalmul 116. Voi înălța paharul izbăvirilor. Sunt aici la Arad frați, surori, familii care pot să ridice paharul izbăvirilor, care pot să spună, Domnul m-a ascultat, Domnul m-a vindecat, Domnul mi-a rezolvat problema, Domnul m-a iertat de păcate, sunt aici. Hai să înălțăm azi paharul izbăvirilor. Și nu vă întristați, frații mei, expresia asta e pe de altă parte. Și apoi mai spunea Pavel, și asta nu înțeleg să explic de ce. Toate lucrurile lucrează împreună, dar de ce le-au pus împreună, nu știu. Că Iuda spunea, măi, voi aveți câte o masă de dragoste, câte o agape, cum spun teologii, și la masa asta de dragoste sunt așa frați sinceri și pocăiți, dar în versetul 12 din Iuda spune, mai sunt cu voi niște stânci ascunse, care stau împreună cu voi. Dar de ce e nevoie în adunare și de frați sinceri și de frați păsarnici? Sunt aici frați păsarnici la Micalaca, cum se cheamă? Oare sunt? Și îi punem împreună? De ce Domnul îi pune împreună? Nu știu. 2 Timotei 2:12, împărăția lui Dumnezeu îi pus împreună cu răbdarea. Dar nu putem împărăți fără să răbdăm? De ce le-a pus împreună? Și iar nu știu. 2 Corinteni 4:17, slava ai pus împreună cu întristarea, că întristările noastre ușoare de o clipă lucrează o greutate veșnică de slavă. Dar de ce trebuie și întristare și n-ar fi bună numai slava? Ei, dar Pavel spune altceva. Pe de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor care iubesc pe Dumnezeu, că versetul ăsta nu e pentru toți. Nu, e scris pentru cei care îl iubesc pe Dumnezeu. Noi îl iubim pe Dumnezeu? Atunci, asta e singura condiție, să-L iubim pe Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Dar de unde știu eu că îl iubesc pe Dumnezeu? Că spune Ioan în Evanghelie, capitolul 14, versetul 15, cine are poruncile mele și le împlinește, acela mă iubește. Când epistola lui Ioan spunea apostolul iubirii, frații mei, nu iubiți numai cu vorba, ci cu fapta și cu adevărul. Și acum revin la faptă. Eu am poruncile lui Dumnezeu. Unde le am? Aici. Și în poruncile astea, Biblia mă învață cum să mă rog, cum să vorbesc, cum să mă îmbrac, cum să-mi acopăr capul, cum să slujesc, cum să dăruiesc, aici eu am poruncile. Dar dacă eu nu ascult, pot să spun că eu îl iubesc pe Dumnezeu? Biblia spune, cine are poruncile mele și le împlinește, numai ăla mă iubește și numai cei care iubesc pe Domnul beneficiază de versetul 28. Mai scrie în epistola lui Ioan 4:21, porunca lui este aceasta. Cine iubește pe Dumnezeu, iubește pe fratele său. Valabil reciproca. Cine iubește pe aproapele său, iubește pe Dumnezeu. Cum pot eu să-L iubesc pe Dumnezeu când n-am pace cu fratele meu, cu sora mea? Când nu pot să iubesc pe cel de lângă mine, pe care îl văd, spunea Ioan. Cum pot să-L iubesc pe Dumnezeu? Și ne încercăm, ne testăm iubirea. Cine împlinește Scriptura, ăla iubește pe Dumnezeu. Cine iubește pe frați,
ăla iubește pe Dumnezeu. Domnul să ne ajute, amin? Frații mei, versetul 28. Pe de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Și al doilea gând care l-am din pasajul acesta începe din versetul 34. L-am numit eu că n-am fost bun la matematică niciodată, dar poate sunt matematicieni aici, că titlul spune: pe creștini nimic nu-l poate despărți de dragostea lui Dumnezeu. Și am spus eu: nimic la puterea a treia. Care știe cât e? Zero la puterea a treia. Și acum vine apostolul Pavel și spune așa: cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Cine? Nimeni. Nu, pentru că Dumnezeu e acela care îi socotește neprihăniți. Și chiar dacă ridică unii pâră, nu o bagă în seamă Dumnezeu, stați liniștiți. Zaharia capitolul 3, cu versetul 1. Dar Satana, că am văzut pe marele preot Iosif stând în picioare înaintea lui Dumnezeu și pe Satana stând la dreapta lui ca să-l părască. Măi, și avea motive să-l părască. Că marele preot era cu haine murdare, n-avea mitră pe cap și Satana spunea: uite, e cu haine murdare și e mare preot și n-are mitră pe cap. Care știe ce-a spus Dumnezeu? O strigat Dumnezeu să-i se aducă haine curate. Și-a spus prorocul să-i se pună o mitră pe cap. Și ce-a făcut Satana? O trebuie să tacă din gură. Fraților, nu că chiar n-ar avea motive diavolul să ne părască. Trăim pe pământ, ispitiți, numai Dumnezeu și cu mine știu cât greșim. Da? Dar vine versetul, spune: cine va ridica pâră? Dumnezeu nu primește pâră asta. El ne socotește neprihăniți. Roman 5:1. Fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem pace cu Dumnezeu. Hai să rămânem tari, fraților. Să nu ne clătinăm așa de ușor de orice pâră, la orice necaz, la orice învinuire care ne-o aduce diavolul, că am întâlnit persoane. Și duhul cu care luptăm noi acum foarte mult îi duc de depresie, de descurajare. Vin alții să spun: frate, am gândit rău, frate, am căzut în ispită, dar Dumnezeu e acela care ne socotește neprihăniți. Și mulțumim Domnului pentru asta. Că scrie în Apocalipsa, capitolul 10, versetul 12 sau 12:10, spune că au venit împărăția lui Dumnezeu. Și pârâșul fraților voștri a fost aruncat pe pământ. Avem un pârâș și ne părăște. Dar Dumnezeu nu se uită la pâra lui. Dumnezeu se uită la jertfa Domnului Iisus și ne socotește neprihăniți. Versetul următor. Cine va osândi? Hristos a murit, ba mai mult, El a înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine nu poate osândi? Nimeni. În Romanii 8:1 spune: acum dar nu mai este nicio osândire pentru cei care trăiesc prin Duhul. Și dacă noi suntem plini de Duhul Sfânt și doresc ca Domnul să vă umple pe toți de Duhul Sfânt, atunci nu mai este nicio osândire pentru cei care sunt în Hristos Iisus, care nu mai trăiesc după îndemnurile firii, ci după îndemnurile Duhului. Psalmul 34, versetul, ultimul verset spune că Domnul îi socotește neprihăniți și nu osândește pe niciunul din aceia care se încredă în El. Hai să ne punem încrederea în Domnul și să știți că Dumnezeu nu ne osândește, Dumnezeu ne iubește. Plecăm acasă cu gândul ăsta. Doamne, ajută la asta. Cine ne va despărți? A treia întrebare. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul, strâmtorarea, prigonirea, cine? Nimeni. Ne va despărți pe noi sărăcia de dragostea lui Hristos? Nu. Nu. Habacuc 3:17. Chiar dacă vița nu va înflori, smochinul nu-și va da rodul. Vor lipsi rodul câmpiilor. Boii mor în grajd și vitele în staun. Eu tot mă voi bucura în Domnul. În Domnul Dumnezeul meu. El îmi face picioarele ca ale cerbelor și mă poartă pe înălțimile mele. Cum? Pe noi o lipsă materială ne desparte de dragostea lui Hristos? Nu, nu. Nimic nu ne poate despărți. Sau prigoana? Doi ucenici au făcut Domnul prin ei o minune. Au fost anchetați de mai mare norodul și au fost bătuți cu nuiele și li s-au dat drumul. Fapte 5:41. După ce li s-au dat drumul bătuți,
Ei s-au bucurat că au fost învredniciți să sufere pentru Domnul. Ne asemănăm noi cu ucenicii ăștia? Cât am suferit noi pentru Domnul, fraților? Eu spuneam, mama mea născut în 1930, plecată de mult la Domnul, născut în pocăință. Și bunicul meu condamnat la 25 de ani de pușcărie la Cernăuți, în vremea lui Antonescu. Ani grei de temniță au făcut. L-am prins, era un proroc, un om al Domnului. După 4 ani și 8 luni a venit acasă. Dar noi cât am suferit pentru Domnul? La ședința de UTC, mai în Bagiucurea, la fabrică nu ne da categorii, nu ne punea la primă, mai strigau copiii după noi, pocăitule, nu mergem la film și să luăm învățătorii din noi, că de ce nu mergem la film, măi pocăiților, a suferit voi mai mult? Când punem pe frații noștri, pe care i-am cunoscut bine, o soră de la noi, Ruxandra Cârlan, pe care eu am îngropat-o, o lăsat o casă de copii și o plecat la Cernăuți, cu oprinsul la rugăciuni, cu Biblie și caiet de cântări și corpul delict trebuia să-l duc în mână. Și nu mai putea sora asta și i-a legat cu alții așa de mână și spânzura în urmă până la Cernăuți, dovada vinovăției ei. Și-o lăsat copii și-o lăsat și-o plecat acolo. Noi cât am suferit pentru Domnul? Era o poezie veche, că azi e atâta gingășâi în popor. Nu mai spui la cineva să se îmbrace mai frumos, nu mai vine la adunare. Nu mai spui la un băie să se tundă, să bărberească, mai omenește. Că noi veni o cărânduiala din Bucovina aici. Și gata, nu mai poate să suferi, trebuie să ducă comitetul la el. Așa suntem de pretențioși câteodată. Și vrem să stăm la masă cu înaintașul nostru. Eu vreau să îl întâlnesc pe bunicul meu. Părinții mei care au suferit enorm, mama spunea, măi băiete, când aveam 6 luni, mama a murit, adică bunica mea despre mama. Când aveam 5 ani, pe tata l-a dus la Cernăuți, a rămas 3 copii, fără mamă și fără tată. Și eu vreau să stau cu ei în ceruri, aș vrea să mă bucur cu ei, dar suntem așa de sensibil, hai să spun, să nu spun altfel. Dumnezeu să ne dea pocăință. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Și eu spun, nici sărăcia, nici prigoana, strâmtorarea? Ce înseamnă strâmtorare? Strâmtorare înseamnă un loc aglomerat. Dar strâmtorare mai înseamnă și necaz în dicționarul limbii române. Și eu m-am gândit de multe ori, de ce câteodată Domnul îngăduie strâmtorare în viața noastră? Că am trecut și eu, 9 nedormite, de seara până dimineața n-am dormit deloc. Și asta era din pricina fraților. Și îmi spune nevasta, du-te mai dragul, știi culcă, du-te și te culcă, lasă că eu mai stau așa. Din pricina slujirii înaintea lui Dumnezeu. De ce îngăduie Domnul strâmtorare? În cartea lui Samuel spune acolo cuvântul Domnului când Țiglagul a ars, David a fost într-o mare strâmtorare. Și am spus că David era în strâmtorare datorită nevegherii lui, a greșelilor lui. Că el nu trebuia să ducă la război împotriva evreilor, de partea filistenilor. De multe ori ajungem în necaz din cauza neatenției noastre. 1 Petru 4,15 spune, niciunul din voi să nu sufere ca hoț, ucigaș, făcător de rele, sau ca unul care se amestecă în treburile altuia. Mulți suferă că se amestecă în treburile altuia. Și vine, vai ce necaz. Dar cine te-a pus? Că necazul poate să... și strâmtorarea să vină datorită neatenției noastre. Sau Dumnezeu îngăduie câte o strâmtorare ca un timp al cercetării, al verificării, a înnoirii legământului. Că spunea Psalmistul 66, versetul 14, îmi voi împlini juruințele pe care le-am făcut în strâmtorare. Că omul când ajunge într-un necaz, într-o strâmtorare, începe să facă juruință. Și Domnul îngăduie necazul ăsta peste tine că vrea să te apropie, să iei hotărâri noi de pocăință. Dumnezeu să ne ajute. Sau de ce nu e o încercare, o testare a credincioșiei? Versetul acesta, 35. Pe noi necazul, strâmtorarea, ne desparte de dragostea lui Hristos? Și Biblia spune că nu. Sau în ultimă instanță, Dumnezeu îngăduie strâmtorarea
ca să testeze pe cei din jur, ce fac cei din jur. Pavel spunea în Filipeni, nu că umblu după daruri, știți bine că nu, dar bine ați făcut că ați luat parte o dată sau chiar de două ori la strâmtorarea mea. Pavel a ajuns să n-aibă ce mânca la un moment dat. Și frații din Filip i-au trimis repede, Pavel ia și mănâncă. Îngăduie Dumnezeu un necaz într-o familie ca să vadă dacă tu ajuți. Îngăduie pe unul bolnav ca să vadă dacă tu te duci la el. Când Matei 25 spune, am fost bolnav și ați venit pe la mine. Îngăduie Dumnezeu câte o strâmtorare ca să vadă ce fac cei din jur. Îngăduie deces într-o familie ca să vadă dacă tu ai timp să vii la priveci. Ei, e testată atitudinea noastră a celor din jur. Dumnezeu să le dea pocăință, amin? Frații mei, primul gând. Pe de altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Spunea cineva, mă iubește pe Dumnezeu și e de ajuns. Nu mai trebuie să faci altceva. Să ne ajute Domnul. Al doilea gând care l-am avut, nimic la puterea a treia. Pe noi nimic nu ne desparte de dragostea lui Dumnezeu. Amin? Și dacă tot plecăm, aș mai avea un gând pentru dumneavoastră. Deci acum miercuri am fost la o fetiță de 3 ani care a plecat. Mai înainte, luni, cu două zile înainte, am fost la o soră de 92 de ani, la priveche. Mai înainte, la un frate de 35 de ani, care a căzut cu fața în jos, a rămas o văduvă și un copil. Și eu mi-am pus o întrebare și am întrebat, măi, cine o câștiga mai mult? Fratele ăsta care a murit la 35 sau sora de la 92? Și care-i folosul nostru că trăim așa, de mult sau de puțin, că nu trăim la fel? Și am pentru dumneavoastră un îndemn din Tit, capitolul 3, versetul 8, unde Apostolul Pavel spune apăsat aceste lucruri, că cei care au crezut în Dumnezeu să fie cei dintâi în fapte bune, aceasta este de folos pentru orice om. Toți oamenii umblă după câștig. Am ascultat predica unui frate din Bistrița de la 90 de ani și el spunea așa, măi, trag cu urechea la ăștia tineri. Unde ai fost? Unde lucrezi? Cât câștigi? O zic, măi, fraților, toți umblă după câștig. La mine nu e așa. Eu stau acasă și umblă câștigul după mine. Că Pavel spune că a trăi este Hristos, iar moartea e un câștig, scrie în Biblie, da? Eu din Biblie predic. Și el spunea că eu stau acasă să mă caute câștigul pe mine, eu nu mai caut câștig. Ei, dar întrebarea mea este, ce folosesc eu că trăiesc pe pământ? Unul 92 și altul numai 2 ani. Care-i folosul acelui mai, care trăiește mai mult? Și plecând de la Pavel spune acolo, asta e de folos pentru orice om. Și este clar că vorbește de faptele bune care trebuie să le facem. Frații mei, eu când vorbeam de folosul vieții, eu am trecut de 61 de ani, mers pe 62 de ani, mă gândesc, am fost folositor în viață eu? Hai gândește-te și tu, acolo pe unde ai trăit, în Arad, aici, în Banat, cine are folos de pe urma ta că trăiești? Pavel spune în Filipeni 2:21, cei drept, toți umblă după folosul lor și nu după al lui Hristos. Drept e ca primul care să aibă un folos să fie Dumnezeu. Amin? Frații mei, bucata de pâine ne-o dă de atâția ani. Vă dă și dumneavoastră? La Arad aveți ce mânca? Apă ca să ne potolim sete aveți la Arad? Dar oxigen, aer curat să respirăm. Că dacă am plătit oxigenul, să spună cei care au fost intubați, care au ieșit la geam și spune, spune, Doamne, dă-mi o gură de aer. Dacă ar fi să plătim, mulți din noi n-am avea cu ce să-l plătim. Domnul ne-l dă degeaba, ne-l dă gratuit. Acum, care-i folosul Domnului din noi? Că el spunea acolo, cei drept toți trăiesc după folosul lor umblu, nu după al lui Hristos. Dar care-i folosul lui Hristos? Păi primul folos al lui Hristos era ca Dumnezeu să fie proslăvit. Îi proslăvi Dumnezeu prin viața mea? Cum îl proslăvim? Psalmul 50, versetul 23. Cine aduce mulțumiri ca jertfă, acela mă
proslăvește. Spun bătrânii noștri că așa bine ca acum nu s-o trăi niciodată. Eu m-am născut înainte de colectivizarea României, am prins CAP-ul, am prins industrializarea țării, am prins pâine la cartelă și două felii de salam, am prins ulei și zahăr la cartelă, n-am prins foamea de după război, aia n-am prins-o. Nu știu cât din dumneavoastră ați prins-o. Spunea tata, zile întregi nu mâncam, băi, mă suiem în cireș și căutam clei de cireș ca să mănânc, că muream de foame. Acum eu spun că totuși trăim bine, nu-i așa? Avem ce mânca? Suntem tare mulțumiți? De unde duc de nemulțumire, de răzvrătire, de unde? Eu spuneam altă dată, toate păcatele astea se pare că sunt ațățate de niște duhuri. Filipeni 2:3, nu faceți nimic din duc de ceartă, că cearta e dată de un duh. Curvia, Osea 5:4, căci un duc de curvie, spune acolo. Minciuna, Împărați 22:22, voi fi un duc de minciună. Răzvrătirea, Deuteronom 31:27, căci cunosc eu duhul tău de răzvrătire. Dar nemulțumirea de unde vine? Oare de la Duhul Sfânt? Ei, oameni buni, când tot Aradul bombănește și nemulțumit, la Micălaca mă uit la voi, oameni mulțumiți, împăcați, zâmbitori, eu așa vă văd pe sumăștele astea, nu? Că v-ați tras mască, dar mă uit așa la frunte. N-ar trebui să avem riduri, fraților, la casa Domnului. Și să fim mulțumiți. Cine aduce mulțumiri, acela mă proslăvește. Și a vorbit azi Duhul Sfânt despre roade. Că scrie în Ioan 15:8, dacă cineva aduce multă roadă, prin acela Tatăl meu este proslăvit. Aducem roada asta și nu intrăm în detalii cu toate cele 7 roade din Noul Testament care trebuie să le producem noi, da? Dar trebuie să rodim pentru Dumnezeu, Dumnezeu să ne ajute. Și mai spune Matei 5:16, să facem fapte bune, ca oamenii văzând faptele bune să vină la lumină și să-L proslăvească pe Dumnezeu. Care-i folosul lui Hristos din viața mea? În mine Dumnezeu se proslăvește. Amin? Doamne ajută-ne și prin Tine. Și dacă n-am fost foarte folositor, hai să folosim. Apoi spune Filipeni 2:4, să umblați și după foloasele altora, nu după foloasele voastre. Deci Dumnezeu e primul care trage folos, că eu trăiesc. Oamenii sunt al doilea care folosesc de viața mea, începem cu familia. Aici poate e folosul bătrânilor care trăiesc mai mult și agonisesc pentru copiii lor. Familia ta trage foloasă. Adunarea. Eu acum trebuie să îl îngrop pe fratele Sami, prietenul meu, din care adunarea noastră a avut un mare, mare, mare folos. Nu vorbesc gratuit. Un om dedicat lui Dumnezeu, model pentru adunare. Ei, dar mai avem câte un frate, îl îngropăm și aproape că n-ai ce să spui de bine de el. Aproape că te bucur că nu mai face scandal în adunare, dar nu vorbim așa că de morți numai de bine. Și eu mă gândesc, dacă n-am să mor eu, oare frate, ce o să spună despre mine? Măi, a fost un frate bun, o slujă bine, sau a fost un cărcotaș în adunare? Dar de tine ce o să spună? Ce folosește adunarea asta din tine? Acum de mine hai spun că folosește că m-a pus la predică, dar din voi ce l-ați? Cântare, rugăciune, mijlocire, milostenie. Au oamenii folos și nu vorbim de folos în societăță. Și a treia persoană care trebuie să aibă un folos sunt eu. Când Petru 1:9 spunea Petru, veți dobândi ca sfârșit al alergării voastre mântuirea sufletului. Și predicam nu de mult, cel mai mare folos pentru om e să se pocăiască. Și Dumnezeu să ne ajute, amin? Când vorbim de faptele astea bune, mai am un gând și închei. Pavel îngăduie un spirit de competiție și spune așa, trebuie ca ai noștri să se deprindă să fie cei din tâi. Nu știu, la Arad aici este o listă cu cei care fac fapte bune? Pe ce loc ești? Acum încă e bine că expresie la plural, pot fi mai mult, numai unul. Ai noștri să fie cei din tâi. Dar eu m-am pus și așa problema. La noi, la Bosanci, facem o listă cu fapte bune. Bine, nu o fac, o face Îngerul Domnului. Și tot îți curios, eu pe ce loc o fi?
Oi fi acolo pe podiumul sau printre ultimii. Eram odată într-o adunare din Ardeal cu un frate proroc. Și se ridică prorocul, spune: băi, oameni buni, am avut o vedenie, niciodată n-am avut. Domnul mi-a arătat că la voi aici este un mare duc de zgârcenie. Cine e cel mai zgârcit să se ridice în picioare? Și se ridică un frate în picioare. Adunarea se uită la el, păstorul o crezut că glumește. Și a spus: frate, am întrebat cine e cel mai zgârcit. El începe să plângă, ridică așa un pic mâna: frate, cred că eu sunt cel mai zgârcit. Măi, dacă am văzut, a zis: rămâi un pic la urmă, frate. A continuat păstorul, fratele, predica, m-am dus la el: măi, omule, cum e să fii cel mai zgârcit? Frate, eu niciodată nu cred că am ajutat pe cineva. Când se pune problema unui ajutorări, eu îl judic, se dea la treabă că are mâini și are așa, se poate munci și nu pot să dăruiesc nimic. Măi, ne-a rugat pentru el, omul plângea tare și a recunoscut că el e cel mai zgârcit. Dar eu m-am ridicat și am spus: frate, eu n-am avut vedenie, dar sunt lucruri care se văd cu ochiul liber. Aveți o adunare tare frumoasă, dar e de la părinții voștri, le spun eu. Dar mocheta, uite cât e de roasă cărarea și scaunul, cât e de roasă căptușala. Când vă trece duhul de zgârcerii, să-i mai chemați odată. Și durează o lună de zile și a spus: frate, Dragoș, o plecat duhul de zgârcenie, veniți în vizită. Măi, când mă duc, nu știu ce-au făcut aia într-o lună, ca o bijuterie era adunarea. Unul a recunoscut că e cel mai zgârcit. Dar eu revin la ideea predicării mele. Cei din tâi în fapte bune și întreb: pe ce loc ești tu în fapte bune? Doamne, ajută-ne să fim cei din tâi. Că atunci când vorbim de fapte bune, nu te gândi cum le pot face. Că în Efeseni, capitolul 2, versetul 10, Pavel spune că noi suntem zidiți în Hristos pentru faptele bune care El le-a pregătit să umblăm în ele. Deci ascultă-mă, dragul meu, în drumul tău spre rai, în drumul tău spre veșnicie, Dumnezeu a așezat nevoile unora, ca tu să treci prin ele, să le împlinești nevoile și să te duci acasă mai departe. Nu cumva le evităm? Slalom uriaș ca la schină. Trecem pe lângă o nevoie, trecem lângă alta. Cum stăm cu milostenia? Eu n-am după bani la rad, mulțumim Domnul, nu stai liniștiți, nu vă încruntați, da? Cum stăm cu faptele bune? Eu am avut harul sau ghinionul să stau în casa de rugăciune. Părinții mei au fost primitori de oaspeți. Am avut musafiri tare dragi și musafiri care nu mi-au trebuit să iau. Frați care nu i-aș fi lăsat să plece. Și frați care îi întrebam: când plecați, fraților? Printre altele erau două surori, la 100 și ceva de kilograme fiecare, care mă vizitau mai des decât trebuie. Și dormeau la mine, că n-aveau unde. Și mama le făcea mâncare și mama era semi-paralizată. Și o trezea dimineața: soră, Minodora, scoală-le când e foame. Și mama abia se mișca. Și nevastă mea le-a dat afară: ia ieșiți voi afară. Mai duceți-vă la altă casă, ce vă faceți cu ibar aici la mine? Și-o ieșit afară, striga peste poartă: tu ești femeie de prezbiter, tu! Și auzeu oamenii din sat, așa m-am, m-am supărat de tare și am spus: nu mai veci căuta la mine, doar o leacă de minte am și eu în cap. Și mă duc la rugăciune, mă duc la fratele Jean Axânt de la Botoșan, dincolo de Botoșan, la Roma, și când se intru pe poartă, surorile cu geant, cu trei stâni în spate. Și eu, iutișor atunci, tânăr, mă iei gura pe dinainte și spun: hei, cu mătrilor, și aici ați ajuns? Că era departe de unde erau ele, că eu știam de unde sunt. Frate Jean nu le da nimic, trimite-l la treamă. Dar fratele Jean, pocăit și proroc și om cu darul minunilor, care o luă bătaie până aproape la moarte pentru pocăință. Când s-a pocăit la 14 ani, tatusul a țățat de preot, omnis să-l omoare. Și atâta l-a bătut până mama lui a sărit peste el și a spus: omoară-ne pe amândoi. Asta era un pocăit tare. S-a uitat la mine și a spus: frate Dragoș, eu am o pensie mică, dar în Biblie scrie că celui care cere dă-i și nu îi dau mult, îi dau câte puțin, dar vreau să împlinesc cuvântul ăsta. Știți ce rușine mi-au fost mii de mine? Eu i-am iutit cu mătrii, nu le fac surori, le-am făcut cu mătrii, dați-vă la treabă. Și un om bătrân se uita la mine și eu predicam și atunci Evanghelia. Și am spus: mă, n-am să mai fac așa. N-am să mai, că Dumnezeu a rânduit niște fapte bune prin care eu trebuie să umblu. Da?
Împlinești tu faptele astea bune? Că mă mai spun un lucru. În 1 Timotei 5:24 spune că păcatele unora sunt cunoscute mer înainte, altora vin pe urmă. Dar în versetul 25 spune, tot așa e și cu faptele bune. Unele sunt cunoscute și acele care nu sunt cunoscute nu pot rămâne ascunse. În Evrei capitolul 11, versetul 6 spune așa, că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei care îl caută. Frații mei, de la un pahar de apă rece începe răsplătirea, ăla care îl dai în numele Domnului. Și la Dumnezeu sunt contabilizate toate faptele tale bune. Unele sunt cunoscute că le-ai făcut public, s-au renovat adunarea și frați luați de aici. Altele, milostinile, când face dreapta nu știe stânga, nu le știe, alea nu sunt cunoscute. În ziua judecății te vei întâlni cu toate milostinile tale. Că așa spune Scriptura. Și acum eu vă întreb, cum stăm cu faptele astea bune? Asta e de folos, fraților, că mântuirea o dobândim și ne murim la 5 ani și la 90 de ani. Că Domnul spunea în cartea Apocalipsii, fii credincios până la moarte. Și îți voi da, nu spune fii credincios până la bătrâneță. Fii credincios până la moarte și îți voi da cununea vieții. Dacă moare la 15 ani și credincios, capătă cununea vieții. Dar răsplătirea faptelor, și nu intrăm în domenii, să identificăm domenii în care facem fapte bune. Scrie în cartea prorocului Isaia, capitolul 50, versetul 4. Domnul mi-a dat o limbă iscusită ca să știu să înviorez cu vorba pe cel doborât de întristare. Ai limba asta? Că o faptă bună o poți face în domeniul comunicării. Când ai ridicat cu vorba pe unul doborât de întristare? Și repet, frații mei, atâtea duhuri de depresie, de descurajare, de sinucidere, de lehamite, vorba românului, întâlnim la credincioși, că nu știm de ce se întâmplă astea. Oameni descurajați, săptămâna asta o persoană, bine, cu facultate, cu afaceri, eu spun, frate Dragoș, nu mai e rost să trăiesc. Tot mă gândesc în alea, nu mă regăsesc în nimic. Măi, fată, măi, da? Ai bucuria mântuirii, roada Duhului în Galateni 5:22, dragostea, a doua e bucuria. N-avem noi bucuria Duhului Sfânt, n-avem bucuria că suntem mântuiți, fraților. Nu știm că pe de altă parte toate lucrurile lucrează pentru binele nostru, că-L iubim pe Dumnezeu. Și acum mă întreb iarăși, când ai înviorat cu vorba pe cel doborât de întristare? Când ai dat un telefon odată, măi frate, am auzit de necazul tău, sunt alături de tine, Domnul să te binecuvinteze. Când? Și asta e o faptă bună. Hai să folosim limba nu pentru altele, știți dumneavoastră, hai să o folosim pentru a ridica pe cel doborât din tristare. Doamne ajută-ne la asta. Și Pavel citează în Fapte 20:35 și aduceți-vă aminte de cuvintele Mântuitorului care el însă și-a zis, este mai ferice să dai decât să primești. Noi români, nu știu voi, dar eu așa, snar, mărturisesc, nu se mai audă, rămâi aici. Mie mai tare îmi place să primesc decât să dau. Și dacă vine cineva acasă, dau o pungă cu dulciuri la copii, spune, lăsa, nu trebuie, dar noi și musafiri la poartă și caută-te să vă aduci acolo. Și am mulți bătrâni și tot așa fac. Am avut în câteva ocazii, harul, să știu ce înseamnă bucuria de a dărui. Am mai spus, am fost odată la Cahul în Basarabia, am văzut sărăcie lucie. Mai eram cu un frate păstor cu bani mai mulți ca noi din Italia și cu un grup de slujitori. Am dat frații mei tot ce am avut în buzunar. Am spus, măi, ai benzină până acasă? Am. Și cu așa mare bucurie am dat și plângeam de bucurie când vedeam necazurile altora. Și Domnul spunea că e mai ferice să dai decât să primești. Și asta e o faptă bună. Domnul să ne ajute să o facem, amin. Și apoi avem faptele bune care aminteam Matei 5:16 și eu vreau să închei predica zicând Dumnezeu să ne binecuvinteze. Cheamă-mă în ziua necazului, că nu știam exact ce să predic. Știu că și voi aveți necazuri și noi avem necazuri și frații noștri trec prin aceleași necazuri, scrie în Biblie. Dar nu ne oprim în drept la necaz.
Ne oprim în dreptul izbăvirii care o dă Domnul și de aici, de la Micalaca, să se ridice paharul izbăvirilor. Amin. Știm că toate lucrurile lucrează pentru noi, că-L iubim pe Dumnezeu și ne străduim să fim cei din tâi în fapte bune. Până la urmă, ăsta-i folosul. Amin.